Să vă spun poezia Primăvară, pe care probabil că o știți. Cei mai bătrâni sigur o știu, din cântecul Formației Mondiale. După atâta fric și ceață, iar se arată soarele. De acum nu ne mai îngheață nasul și picioarele. Cu narciși, cu crin, cu lotuși, timpul cald se apropie. Primăvara asta totuși nu-i decât o copie. Păsările migratoare se reîntorc din tropice. Gâzele depun la soare ouă microscopice. Sub cerdac pe lăuruscă, cum trecură babele, a ieșit un pui de muscă să-și usuțe labele. Toată lumea în ogradă cântă fără pauză. Doi cocoși se iau la sfadă, nu știu din ce cauză. Un curcan stă sus pe o bârnă, nu vrea să se bucure. Moțul roșu ia târnă moale ca un ciucure. Doar grivei bătrânul n-are cu ce roade oasele, că de când cu postul mare toate-i merg de-andoasele. Pentru câte a tras sărmanul, cui se ceară daune? Chiar sub nasul lui motanul a început să-mi iaune. Dar acum l-a prins potaia și a început să-l zgâlție, să-l scuture. Peste toată hărmălaia trece în zbor un fluture. Pe trotoară alături saltă două fete vesele. Zău că-mi vine să-mi las baltă toate interesele. Suntem în proiectul Școala Altfel și era o, propusesem noi, o, un fel de vals al artelor. Am hotărât împreună să facem un dialog al muzicii cu literatura și cu dansul. Numai că evenimentele de ieri, și mă refer la mistuitorul foc care a transformat Catedrala Notre-Dame azi noapte, în cel puțin o parte din ea, în ruină, m-a făcut să modific puțin formatul, pentru că noi voiam astăzi să arătăm frumosul în artă. Și cred că e mult mai bine să arătăm frumosul din noi. Așa că, dacă îmi permiteți, vom întoarce puțin tematica spre tema iubirii. Pentru că, până la urmă, aceasta, iubirea, este la fundamentul originii noastre. Iubește-ți aproapele. Iubirea este cea care ne leagă, cea care ne ține și cea care ne face astăzi să păstrăm în noi, indiferent dacă originile ne sunt distruse ca simbol sau dacă identitățile ne sunt șterse sau dacă se dorește să nu ne mai iubim. Cred că este sentimentul care trebuie să existe în fiecare din noi. Și atunci, mai presus de frumosul din artă, este frumosul din noi. Fiecare templu, fiecare copilaș, fiecare adult, fiecare, știu și eu, fiecare persoană poartă în sine dragostea de ceea ce este mai pur și mai frumos. Tema iubirii. Vom avea cântece pe tema iubirii, vom recita poezii pe tema iubirii. Pe cine să ascultăm noi prima oară? Pe Ilinca? Hai, Ilincuța! Cowboys running from himself.
Să citesc o poezie din Vasile Voiculescu și apoi aș dori, dacă și dumneaei dorește, să o invit pe doamna Mona Vâlceanu să ne citească sau să recite câteva poeme din cărțile în care preamărește atât de frumos iubirea. Este un sonet. Mereu cerșim vieții ani mulți. Așa, în neștire, ne răzvrătim, ne plângem de piericiunea noastră și încă nu înțelegem că fără de iubire se veștejește timpul noi ca floarea în glastră. Rupt din eternitate, el vrea tărâm asemeni din care al toiu șubred să-și tragă seva nouă. Noi îl primim cu gheață și îl răsădim în cremeni când dragostea-i unica vecie dată nouă. Ci în van acum te mâni pe mine și mă arunci. Minunile iubirii n-au stabile pe lume. Ca Lazar la auzul duioaselor porunci, oricând și ori de unde mă vei striga pe nume, chiar de-aș zăcea în groapă cu lespedea pe mine, tot m-aș scula din moarte ca să alerg la tine. Este un poem tulburător în care ni se relevă cumva sensul existenței noastre. Mă gândesc să trecem la
o altă melodie foarte frumoasă, cântată de Alexandra Leu, este elevă tot în clasa a 10-a E la Colegiul Ion Cebrătianu, secția Matematică Informatică. The world was on fire, no one could save me but you. It's strange what desire will make foolish people do. No, I never dreamed that I'll meet somebody like you. I never dreamed that I love somebody like you. No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love with you. What a wicked game to play, to make me feel this way. What a wicked thing to do, to make me dream of you. What a wicked thing to say, you never felt this way. What a wicked thing to do, to make me dream of you. Now I don't wanna fall in love. La carta prinsă în lemn, ascunde-mă neatins, păzește-mă de ger, azi noapte iar anins. Când tu visai albastre flori de mai, flori-n toiul iernii, oprește-te, îți șopteam. Acum doar gerul-n sticlă, pictează flori la geam. Tu n-ascultai, visai doar flori de mai. Mai stai și nu pleca de n-ai. Să-mi dai albastre flori de mai. Mai stai și nu pleca de n-ai. Să-mi dai, nu ți-am cerut să-mi dai albastre flori de mai. Vreau să vă citesc din romanul Sinfonia Fantastică, Ștefan, Sinfonia Fantastică, al doamnei Mona Vâlceanu, și nu întâmplător l-am ales pentru că pe copertă este Catedrala Notre-Dame, așa cum o știam, și cred că fotografia, dacă nu mă înșel, este făcută de chiar de autor. Da. Vedeți, atât timp cât noi știm să păstrăm în noi puritate și frumusețe, lucrurile nu se dărâmă, copii, lucrurile nu ard, lucrurile nu dispar. Vreau să vă citesc, cuvintele nu-i aparțin și o să vă distreze puțin și poate o să vă și uimească. Este un fragment din scrisoarea lui Albert Einstein către fiica sa. Zice: există o forță extrem de puternică pentru care, cel puțin până în prezent, știința nu a găsit o explicație formală. Este forța care include și guvernează totul. Este chiar în spatele oricărui fenomen care are loc în univers și încă nu a fost identificată de noi. Această forță universală este iubirea. Când cercetătorii au investigat o teorie unificată a universului, au uitat cea mai puternică forță nevăzută. Iubirea este lumina care iluminează pe cei ce o oferă și o primesc.
Iubirea este gravitație, deoarece îi face pe unii oameni să se simtă atrași de alții. Iubirea e putere, deoarece multiplică tot ce avem mai bun și oferă umanității șansa de a nu apieri în propriu egoism orb. Iubirea expune și revelează. Pentru iubire noi trăim și murim. Iubirea e Dumnezeu și Dumnezeu e iubire. Această forță explică totul și oferă sens vieții. Aceasta este variabila pe care am ignorat-o de prea mult timp, poate pentru că ne este frică de iubire, deoarece este singura energie din univers pe care ființa umană nu a învățat să o controleze după voința sa. Pentru a evidenția iubirea, am creat o simplă substituire în cea mai faimoasă ecuație de-a mea. Dacă în loc de E egal MC pătrat, acceptăm ca energia pentru a vindeca întreaga lume poate fi obținută din multiplicarea iubirii cu viteza luminii la pătrat, atunci ajungem la concluzia că iubirea este cea mai puternică forță ce există, deoarece nu are nicio limită. Dacă eșecul umanității în a utiliza și controla celelalte forțe din univers, care până la urmă s-au întors împotriva noastră, este imperios să ne hrănim pe noi înșine cu o altă formă de energie. Probabil nu suntem încă pregătiți să creăm o bombă a iubirii, un mecanism destul de puternic pentru a distruge ura, egoismul și lăcomia care devastează planeta. Cu toate acestea, fiecare individ poartă cu sine un mic, dar puternic generator de iubire, a cărui energie așteaptă să fie eliberată. Când o să învățăm să oferim și să primim această energie universală, dragă Lizer, așa o chema pe fetița lui, da? Vom putea afirma că iubirea învinge tot, că poate transcende totul și orice, deoarece iubirea este chintesența vieții. Iată ce frumos! Doamna profesoară Mona Vâlceanu, aș dori, mă ridic iată în picioare, pentru că acum... Vă rog, luați loc, da? Acum pot să vă mărturisesc că eu sunt la granița dintre elev și profesor. Luați loc. Și eu nu puteam să-i sancționez copii, că trebuia să încep cu ea. Și uite, sunt mândră, să știți, din clasa ei... N-am reușit să-l invit astăzi, dar a venit la altă dată Cristian Hoaghea, care este profesor la Zinca Golescu, Gabriela, doctor în filologie, din generația ei și le-am predat franceză, Alina Manea, care este directoarea liceului, o generație de filologi am crescut, da. Sunt emoționată pentru că fica mea a fost detașată de mine prin faptul că am plecat la munte și am uitat telefonul în casă, în Pitești, adică. Și noi nu am putut să punem detaliile acestei întâlniri. Întâlnire care face parte din proiectul meu de a aduce cât mai des elevii, tineretul, aici în centrul cultural, pentru că ei trebuie să iubească acest centru cultural, să crească aici, să profite de această clădire și de aceste întâlniri care se creează. Să profite de întâlnirile cu scriitori, cu pictori. Sunt multe activități culturale aici și mă voi strădui să aducem mereu și mereu tinerii în centrul cultural, care trebuie să iradieze către ei bucurie, prietenie, chiar iubire. Surpriza pe care mi-a făcut-o fiica mea a fost de a lua din biblioteca ei și de a aduce aici cărțile mele și am fost foarte emoționată, acest roman la care țin foarte mult, Egoro, iubire imposibilă, La porțile iubirii, unde sunt cu nepoata mea, nu cu Ilinca, cu sora ei mai mare. Nu știu de ce am pus această fotografie pe coperta romanului Ștefan, Simfonia Fantastică. Este în mod sigur că era o zi ploioasă în Paris, am făcut fotografia trecând pe unul din podurile de peste Sena, fiindcă eu am vrut să merg la Notre Dame să mă închin. Să mă închin pur și simplu, cunoșteam catedrala, fusesem de atâtea ori.
Și fiica mea, era ianuarie, era frig, și fiica mea a zis, a nu, cu teroriștii ăștia, este imprudent să intrăm acum în Notre-Dame. Și atunci, cu multă durere, așa, am tras o fotografie, fiindcă nu puteam să intru în catedrală. Sigur, acum, cu întâmplările care au fost, parcă a fost și ceva așa, o mare iubire, am prevăzut în timp că se va întâmpla ceva. Chiar acum este în țară ginerele meu care este francez și azi noapte mi-a spus așa hotărât, voi da și eu de la primăria mea toți, toate orașele vor da bani, Notre-Dame va fi reconstruită. Un frumos angajament, de altfel cred că ați văzut și dumneavoastră la televizor tinerii care cartierul latin, Le Chieu de la Seine și-au început să cânte, ei sunt catolici, la ei au fost floriile ieri și au început, acum e săptămâna mare și au început să cânte pur la Vierge Marie, cântecele pe care ei le fac pentru Fecioara Maria. Dar nu voi citi din acele cărți. Și scuzați-mă că sunt răgușită, am răcit pe acolo prin friguri în Nucșoara. După Revoluție, fiindcă eu sunt o persoană nu bătrână, ci evoluată, sigur că noi scriitorii am vrut foarte mult să fim publicați și în altă parte, pentru că până la 1989 era așa o cortină de fier și era foarte greu să publici și am publicat într-o revistă în New York, dar poezia era în limba română, era o revistă a românilor. Am publicat poezie tradusă în franceză într-o revistă cu profil internațional Europoezii, dar a fi tradusă eu, fără ca eu să cer asta, mi s-a întâmplat să fiu tradusă în limba tătară, într-o revistă tătară. Eu am primit revista, n-am putut să-mi citesc poezia în limba aceea și lucru foarte curios, pentru a doua oară am fost tradusă în limba turcă, într-o antologie de poezie și cum am invitat aici la Centrul Cultural un poet turc anul trecut, Osman Bozkurt. Osman este poet, deși în țara lui el lucrează la Ministerul de Finanțe. Mi-a plăcut mult poezia lui și am recitat aici. Și Osman s-a simțit așa de bine aici la noi, la Pitești, încât a promis că ajungând în Istanbul, unde locuiește, va face o antologie de poezie care să cuprindă poeții români. Și a realizat o antologie, aceasta este realizată la București, antologia în limba turcă este tipărită la Istanbul și eu trebuie să plec mâine la Istanbul pentru lansarea la Institutul Cultural a acestei antologii. Antologia se numește Poeții români în viață. La București a apărut subtitlul din universul poeziei române actuale. Și am aici câteva poeme pe care eu le voi citi în limba română, că în limba turcă ele sunt puse, dar eu nu știu să le citesc. Am și o prezentare. Maria Mona Vâlceanu s-a născut la 29 august 1951 în Pitești. Așa au vrut ei să scrie. Locuiește în Pitești. A publicat 14 volume. Poezie, roman, eseu. Este membru al Uniunii Ziariștilor Profesioniști din România. Atât au scris despre mine. Poeziile sunt alese din diverse volume. Stampă. La marginea de aur a zilei am rămas acolo unde doar copacii visează. Întunericul cade și ne atinge cu glas de aramă, de smirnă, de rază. Stare. Singur stau cu timpul alb de mână și încerc să-i pipăi trupul ars de ploi. Au căzut tristețile sub lună și-a înflorit albastră floarea de trifoi. Decembrie. Într-adevăr, luminile acestui oraș îmi sunt familiare și tăcerile lui grele ascunse sub cețuri în decembrie. Am iubit diminețile lui străvezii și mâna ta caldă scriindu-mi în palmă poeme subțiri. Muzeu. Ziua era atinsă de cântec în verde și mov. Dimineața mi-a îmbrățișat fereastra. Suntem departe? Aproape? Pașii pipăie drumul alb al necunoscutului către tristețea ta. Mai bine cântă cântecul uitat. Fericirea
are ochi de foc. Prin lumina cețoasă a dimineții mă gândesc la tine acum și în veac. Glicina serii. Glicina serii îmi cuprinde trupul și încet, ca într-o beție, mă afund în ultima tristețe și sălbatic, las inima să-și plângă ultimul ei gând. După 20 de ani, e umbra tinereții care joacă în ochiul meu, în zâmbetul trufaș. Aș vrea să prind această clipă de iubire, sărutul printre tablouri și flori, cărțile noastre cu gust de miere și amintirea plângând sau râzând uneori. Iată-mă la granița dintre elev și profesor. Mulțumesc frumos! Suntem așa cu toții aici brătieni, iată, de la cei mai mici, clasele a 9-a, 10-a, până la cei mai mari, domnii, doamne profesoare, care au fost, iată, și profesoarele mele. Bianca este. Bianca ne va cânta la pian și dacă va dori ea, ne va și vorbi despre iubire, dacă dorește. Voi interpreta Mariaj d'Amour, este o variantă a lui Davidson, ea este compusă de Paul Seneville, făcută cunoscută de Clydermann, dar varianta pe care vreau să o interpretez este de Davidson și o sonatină de Beethoven pe care am învățat-o alaltăieri. Bravo! Bianca este elevă în clasa 12-a A, tot la colegiul nostru, profil matematică informatică bilingv. Și este o foarte bună olimpică la limba și literatura română. Cred că odată s-a calificat chiar cu tema iubirii. Ți-ai strecurat cântecul în mine. Într-o după-amiază când fereastra sufletului, zăvorâtă bine, se deschisese în vânt, fără să știu că te aud cântând. Cântecul tău a umplut clădirea toată, sertarele, cutiile, covoarele, ca o lavandă sonoră, iată, au sărit zăvoarele și mănăstirea mi-a rămas descuiată. Și poate că nu ar fi fost nimic dacă nu intra să sape cu cântecul și degetul tău cel mic care pipăia mierlele pe clape și întreaga ta făptură aproape. Cu tunetul se prăbușiră și norii în încăperea universului închis. Vijelia aduse cocori, albinele, frunzele mis, șubre de bârnele ca foile florii. De ce ai cântat? De ce te-am auzit? Thank you.
Dorește cineva să ne vorbească, să recite, să cânte din sală? În afară de Adelin, care va încheia cumva ca un fel de concluzie ziua noastră? Nu știu, mă gândesc, poate... Domnul doctor Craifaleanu din Poezia de Dragoste. Atunci voi recita, poate... Poveste de Marin Sorescu, nu știu dacă o știți, e o poezie foarte frumoasă. Sufletul tău funcționează cu lemne, iar al meu cu electricitate. Dragostea ta umple cerul de fum, a mea e din flăcări curate. Totuși, vom mai merge împreună o bună bucată de pământ, o bună bucată de cer, o bună bucată de lună. Vom fi fericiți pentru iarbă și pentru lac, vom râde pentru copac, vom slăvi drumul drept cu câte o gură și vom ține un moment de reculegere pentru fiecare cotitură. Ne vom lua după umbra mea care merge înainte, ne vom lua după primul gând, ne vom lua după două, trei cuvinte, până când ne va ieși în cale Sfânta Vineri, să ne spună printre altele că nu mai suntem tineri și că ea n-o să ne mai dea de acum nici electricitatea pentru flacără, nici lemne pentru fum. Este o poezie foarte frumoasă. Vreau să vă întreb ceva, dar să-mi răspundeți sincer. Sunteți pregătiți? Haideți să vedem. Ce iubiți voi cel mai mult? Nu știu, gândiți-vă, ce iubiți voi cel mai mult? Îl punem pe Șerban să ne spună ce iubește Șerban cel mai mult. Păi, cred că cel mai mult o iubesc pe prietena mea. Și poate pasiunea pentru matematică, să o adaug acolo pe listă, dar de asemenea iubesc și să mă distrez. El trebuie să se iubească și să distreze puțin, un fel de mic, foarte frumos. Și acum mulțumim, Șerban. Trebuie să spun că prietena lui este acasă pentru că învață, pentru că și ea este calificată la Olimpiada Națională, la clasa a 12-a, așa că ele n-au voie să vină astăzi aici. Mă bucur însă că este Șerban. Cine ne mai spune ce iubește cel mai mult? Hai să vedem. Ia să vedem. Noemi, ne spui? Păi, cred că familia, părinții care mă susțin mereu și fratele meu care, deși ne mai certăm, îl iubesc foarte mult. Iată, Noemi, Cristiana, ia să vedem tu ce iubești cel mai mult. Îmi iubesc foarte mult familia, în primul rând, și
până la urmă, orice lucru frumos care mi-aduce un zâmbet pe față, orice zi însorită sau un ghiocel răsărit primăvara. Mulțumesc! Mai vrea cineva să ne spună, Ștefan? Eu iubesc timpul petrecut cu cei dragi, dar nu numai. Timpul petrecut cu oameni care își doresc să facă ceva bun pentru societate, care își doresc să ajute comunitatea și să transforme totul în bine. Eu acest lucru îl iubesc cu drag. Bine, știu că nu vă așteptați. Îmi permite să vă întrerup. Știți că noi trebuie să iubim cel mai mult și cel mai mult pe Domnul Dumnezeu care ne-a creat, pe Domnul Mântuitorul Iisus. Suntem în săptămâna patimilor. Da? Trebuie neapărat să avem iubire divină. Da? Mulțumesc frumos. Este foarte frumos îndemnul și voiam să închei cumva, pentru că vom asculta poeziile domnului doctor și apoi va veni Adelin și ne va recita și încheiem momentul nostru. Voiam să vă spun, pornisem cu simbolul lui Quasimodo și știți ce este frumos? Habar nu am de unde și-a ales Victor Hugo numele personajului, dar în latină Quasimodo reprezintă prima, este considerată prima duminică după Paște. Iată deci că va veni Paștele și cel catolic și cel ortodox și simbolul credinței și al redemțiunii, al învierii, al izbăvirii, acest simbol continuă. Și voi trebuie să purtați în voi și așa cum doamna Vâlceanu v-a îndemnat, cel mai mult cred că trebuie să-L iubim pe Dumnezeu. Îl ascultăm pe Domnul. Dacă doctor, îmi dați voie 10 secunde, așa să spun, că Hugo a scris această carte nu numai povestea extraordinară de iubire cu Esmeralda a lui Quasimodo, dar ca să a fost un omagiu frumuseții pierdute pe vremea aceea a Catedralei Notre-Dame. Iar în urma succesului teribil al romanului, s-au făcut, catedrala a revenit la forma pe care o știm acum, iar acea săgeată, aiguë, nu se spune așa, a fost construită, n-a fost în biserica inițială, a fost construită în secolul al XIX-lea după publicarea romanului și când s-a refăcut catedrala în întregime și a fost adăugat atunci. Care am văzut-o cu atâta tristețe aseară și de mai multe ori căzând. Da. Început de primăvară. Am florit magnolia în Pitești și liliacul stă să îmbobocească. O, primăvară, cât de dulce ești în rochia ta verde tinerească. Cum ne inviți la lungi plimbări agale, vrăjiți de frumusețile din jur, prin Expo Park, prin ștrand sau prin trivale, pe unde noi idile prin contur, când se întețesc bătăile de cord după vreo mângâiere, vreun sărut, și totul într-un fermecat acord cu tine, primăvară de început. O, cât aș vrea frumoasă să te fur și să te aduc la mine pe balcon și în fiecare noapte de azur să-ți ofer câte un poem plocon, să-ți așez pe frunte câte o stea și înveți să fii doar primăvara mea. Alexandra ne mai cântă o melodie. Acum sunt mai pustiu ca întotdeauna, de când mă simt tot mai bogat de tine și mi stau pe tâmplă soarele și luna. Acum e cel mai rău și cel mai bine. Uite, n-are cine să ne ajute. Abia-și mai ține lumea ale sale și într-un perete al de multe mute. Nebunii mei ne caută o cale și te iubesc cu vila și cu casă. Și ea ca o miserie cu vila.
toate accidente. Mare triste vin în miezul verii, iar eu sunt plin de gesturi imprudente, ca să te apropii și ca să te sperii. Jur împrejur priveliște aberante, copii fragili ducând părinți în spate, bătrân cu sănii gri de os pe pante și albatroși veni spre zări uscate. Și te iubesc cu milă și cu față, și al tău mi se cuvine mie, ca un nebun de ap ce capturează regina neagră pentru o veșnicie. Și te iubesc cu milă și cu plăză, tot și al tău mi se cuvine mie, ca un nebun de ap ce capturează regina neagră pentru o veșnicie. Bravo! Vă voi recita Floarea albastră de Mihai Eminescu și apoi Adelin va veni în față și ne va recita și el. Iar te-ai cufundat în stele și în nori și în ceruri înalte, de nu mai uita încă alte sufletul vieții mele. În zadaruri de soare grămădești în a ta gândire și câmpiile asire și întunecata mare. Piramidele învechite urcă în cer vârful lor mare. Nu căta îndepărtare fericirea ta, iubite. Astfel, zise Mititica, dulce netezindu-mi părul, ah, i-a spuse adevărul, eu am râs, n-am zis nimica. Hai în codru cu verdeață, unde izvoare plâng în vale, stânca stă să se prăvale în prăpastia măreață. Acolo, în ochi de pădure, lângă balta cea senină și sub trestia cea lină, vom ședea în foi de mure și mi spune atunci povești și minciuni cu a ta guriță. Eu, pe un fir de romaniță, voi cerca de mă iubești. Și de-a soarelui căldură voi fi roșie ca mărul, mi-o-i desface de aur părul să-ți astup cu dânsul gura. De mi dau o sărutare, nimeni lume n-a să știe căci va fi sub pălărie și apoi cine treabă are. Când prin crengi s-a fi ivit luna în noaptea cea de vară, mi ținea de sub soară, te-i ținea de după gât. Pe cărare în bolți de frunze, apucând spre sat în vale, ne-om da sărutări pe cale, dulci ca florile ascunse. Și sosind la al porții prag, vom vorbi în întunecime. Grija noastră n-aibă nimeni. Cui? Ce-i pasă că mi-ești drag? Încă o gură și dispare. Ca un stâlp eu stam în lună. Ce frumoasă, ce nebună e albastra, mi dulce floare. Să vă citesc și ultima strofă? Nu o citim, ne oprim aici. Adelin este tot în clasa a 10-a E, la profilul matematică-informatică și anul acesta a făcut o figură foarte frumoasă pentru că s-a calificat la nivelul clasele 9 și 10, primul pe județul Argeș, la Olimpiada de Lingvistică. Merge la națională și el. Voi recita glosă de Mihai Eminescu. Vreme trece, vreme vine, toate-s vechi și nouă toate. Ce e rău și ce e bine, tu te întreabă și socoate. Nu spera și nu ai teamă, ce e val ca valul trece, de te îndeamnă, de te cheamă, tu rămâi la toate rece. Multe trec pe dinainte. În auz ne sună multe. Cine ține toate minte și ar sta să le asculte? Tu? Așează-te deoparte, regăsindu-te pe tine, când, cu zgomote deșarte, vreme trece, vreme vine. Nici înclinea ei limbă, rece acum până a gândirii, înspre clipa ce se schimbă pentru masca fericirii, ce din moartea ei se naște și o clipă ține poate, pentru cine o cunoaște, toate-s vechi și nouă toate. Privitor ca la teatru, tu în lume să te închipui. Joace unul și pe patru, totuși tu,
ghici vei chipui. Și de plânge, de se ceartă, tu în colț petreci în tine și înțelegi din a lor artă ce e rău și ce e bine. Viitorul și trecutul sunt a filei două fețe. Vede în capăt începutul cine știe să le învețe. Tot ce a fost, ori o să fie. În prezent le avem pe toate, dar de-a lor zădărnicie te întreabă și socoate. Căci acelorași mijloace se supun câte există și de mii de ani încoace, lumea e veselă și tristă. Alte măști, aceeași piesă. Alte guri, aceeași gamă. Amăgit atât de adese, nu spera și nu ai teamă. Nu spera când vezi mișeii la izbândă făcând punte. Tu ori întreci în tărăii de a-i fi cu stea în frunte. Teamă n-ai că tavori iarăși între dânsii să se plece. Nu te prinde lor tovarăși, ce e val ca valul trece. Cu un cântec de sirenă, lumea întinde luci și mreje, ca să schimbe actorii scenă, te momește în vârteje. Tu, strecoară-te pe alături, fără să bagi măcar de seamă, din cărarea ta afară, de te îndeamnă, de te cheamă, de te ating, să feri înlături, de hulesc, să tași din gură. Ce mai vrei cu atale sfaturi, dacă știi a lor măsură? Psică toți ce vor să zică, treacă lume cine o trece. Tu să nu îndrăgești nimică, să rămâi la toate rece. Tu rămâi la toate rece, de te îndeamnă, de te cheamă. Ce e val ca valul trece. Nu spera și nu ai teamă. Te întreabă și socoate ce e rău și ce e bine. Toate-s vechi și nouă toate. Vreme trece, vreme vine.